Motivul pentru care intri într-o relație de cuplu este convingerea că vei trăi mai bine împreună cu cineva decât singur. Ai aspirația că împreună cu cineva vei trece prin viața mai frumos. Crezi că vei putea trăi mai fericit. Ei bine, relația chiar are acest impact uriaș asupra fiecăruia dintre noi. Relația cu partenerul de cuplu. Acum, poate nu-ți mai amintești că aceasta a fost aspirația inițială, pentru că e ceva vreme de când ai intrat într-o relație. Însă cei care sunt singuri în acest moment știu că de aceea își doresc o relație. Simt că ar putea fi mai fericiți dacă ar fi alături de cineva decât în singurătate. E bine, o relație fericită poate asigura, într-adevăr, mersul mai frumos prin viață, dar în același timp ne poate coborî cu foarte mult. Putem intra într-o relație cu această aspirație de a fi mai fericiți, dar pe parcurs să se schimbe lucrurile astfel încât relația să degenereze și în loc să trăim mai bine, mai fericiți, mai liniștiți, mai împăcați, ajungem să trăim nemulțumiți, supărați, iritați, într-un cuvânt, nefericiți. Există multe motive pentru care o relație începe să nu mai meargă. Printre aceste motive, unul dintre cele mai importante, pentru că este foarte frecvent și pentru că are impact asupra calității relației, este tendința de a avea dreptate. Poate sună destul de banal, pentru că mulți oameni acționează în relație pe motive foarte banale, foarte simpliste, în acest mod. Doresc cu orice preț să aibă dreptate. Uneori pe subiecte, evenimente, lucruri foarte banale, lipsite total de importanță, cum ar fi locul suportului de tacâmuri de la bucătărie. Și încep să argumentez locul perfect din punctul tău de vedere și celălalt are un alt punct de vedere. Tu spui una, el spune alta, ai impresia că te contrazice, că tu știi cel mai bine care e locul perfect. Încep să o iei personal. Crezi că are ceva cu tine, nu cu părerea ta sau cu poziția suportului de la bucătărie. Și uite așa, atmosfera se înfierbântă și se dezvoltă o mică ceartă. Azi mai mică, mâine mai mare, azi suportul de tacâmuri de la bucătărie, mâine cine a fost cel mai bun jucător în meciul de aseară, poi mâine comentariul unei replici a unui actor dintr-un film pe care l-ați văzut împreună și pe care îl vedeți în mod diferit, îl interpretați în mod diferit și uite așa apar o mulțime de motive banale pentru a avea dreptate. Și fiecare tinde să aibă dreptate. Toate aceste momente adunate, puse unul peste celălalt, în timp depreciază calitatea relației și relația, în loc să fie armonioasă, să te ajute să trăiești mai bine, mai liniștit, mai împăcat, să poți să faci mai multe împreună cu celălalt decât ai putea să faci singur, ți aduce în viață exact opusul, mai multă nefericire. În astfel de momente de ceartă pe subiecte inutile, din dorința de a avea dreptate, poate nu inutile subiectele, dar multe, foarte multe, majoritatea sunt lipsite de importanță. E bine în astfel de momente să-ți pui o întrebare care are menirea de a te conștientiza, de a te trezi. Întrebarea este următoare. Ce e mai important pentru mine? Să am dreptate, ca în exemplul de mai devreme al suportului de pahare? Să am dreptate, care este locul perfect al suportului de tacâmuri în casa noastră sau de pahare? Sau să trăiesc fericit și liniștit, în armonie,
în pace și bună înțelegere cu cel de lângă mine, sprijinindu-ne reciproc să fim fericiți. O astfel de întrebare te poate scoate din acel tipar în care adesea cazi, încercând să ai dreptate pe subiecte care chiar sunt lipsite de importanță. Dacă ai fi la începutul relației, nu e așa că ai accepta ca suportul de tacâmuri să stea oriunde în casă. De ce? Pentru că ar fi foarte important ca celălalt să se simtă bine cu tine în casă, indiferent de suportul de pahare, indiferent de rezultatul meciului de aseară, indiferent de care crezi tu că a fost cel mai bun actor în filmul pe care l-ați văzut împreună, chiar dacă el crede diferit sau ea crede diferit. E mai important decât să ai dreptate să trăiești în armonie, să trăiești în pace, să trăiești frumos, să fii fericit și tu și cel de lângă tine. Să vă respectați și să vă ajutați reciproc. De aceea, ori de câte ori apare această tendință de a avea dreptate pe subiecte lipsite de importanță, amintește-ți întrebarea: ce este mai important pentru mine acum? Să am dreptate în această privință banală sau să trăiesc liniștit și în armonie împreună cu cel de lângă mine? Succes!